Bună ziua, bună ziua. Astăzi ne jucăm cu Boldi, Nea Boldi, care îi place chips și nu știe. Boldi îi place chips, adică Lay's, ăla clasic, Lay's-uri. Da, care nu știe și desfacă. Da, nu știu cum are el. Oh, bă, băi, uite, un pic, ne vede ăla, un pic de ruler. Uite, un pic se vede. Nu știu cum are degeți, un pic așa, ca țânțarul, care arată ca un șarp, ca cuțitul. Și el nu poate deschide chips. Și uitați-vă și ochii. Da, e așa de nervos, că nu, adică nu știu dacă e nervos, că nu poate deschide chips. Și uite-te la asta. Rotund. Ăsta s-a făcut first prize. Stai, uitați-vă, mami buni. Deci, vedeți rotundul ăsta. Da. Rotundul ăsta și ăsta. Nu! Uai, și grasul ăsta. Dar grasul ăsta s-a făcut first prize. Hai, jucăm cu Boldi. Acum așa chiar încercăm și... Oh, seems that I can't really get these chips open. I like chips. Cum și ăla? Nu s-a auzit nimic. Oh, seems that I like chips. Eu zic că ăsta așa. Oh, seems that I can't really get these chips open. Can you help me soon? I like chips. And I don't care. Nu știu ce e așa de diferit. Oh, seems that I can't really get these chips open. Can you help? Alright, Ok, noi existăm. Da, ia să uite la chips. good job. Grab this quarter. Let me just try to get this dang thing open. Ok? Boldi, ok? Să plânge! Eu ascult! Uitați-vă ce vede! I can't, I'm done. E ușor! E ușor și desfaci un chips. Da. Și ce ușor e? Mamă, ce ușor. S-a nervat. Și îl deschide. L-a deschis. Da, l-a deschis. Și acum mănâncă. Da, că l-a deschis. Uitați, hai să vedem cum mănâncă. Uite, acum mănâncă. Nu păi vezi ce dinți urâți. Are prostul cu prostul ăsta. Da, mănâncă și... Du-te, bă! Și nu știm de ce e supărat pe noi când a făcut. L-am ajutat să desfacă chipsul. Da. L-am ajutat. Și eu că acum o să nu omoar pentru că l-am ajutat. Uite ce are Boldi. Boldi... Farfcă. Ce ăla? Bă, ce-a fost ăla? Nu știu. Ce a fost ăla? Da. Mamă mia. Bă, și ăsta n-are măcar numere. Asta nu știu, la mine arată ca ce. Bă, ce-i ăla? Ce se ude? Se ude ca... Așa se ude. Da, să stamina. Ce și-o avem când e Boldi aproape. Unde e Boldi? Bă, nu se ud. Alo, Boldi? Nu, simt pe el. Dă-i speedrun. Dun. Nu s-a dat... Ce? Băi, putem să dăm aici? Bă, putem. Yeah! Anna in the mood to be mad. Pentru că vezi și mănâncă chips el. De asta. Lasă stamina. Aune? Uite-te. O, e acolo ce el. Doamne, e la 100 de metri. Mai trebuie de 3 notebook și gata. O, și cred că câștigăm. Easy speedrun. Bună seara, bună seara. Salut. Ok. Ia pe psicola.
Unul aici. Îmi trebuie ăla candy bar. Ia pentru ăla, stamina. ia ăla, ia și ăla. Ce aproape e. Păi, ia aproape el. Oh my god. Nu știu de ce e așa de repede. N-ai nu este de. Ia papuci cu papuci. Ia ăsta. 8, never. 1 minus, da, la. Mai stăm un pic pentru stamina? Nu se vede? Acum cred că. Da. You're being mean on a good day. Ia Ia, papuci. so what? Ia Eu papuci. nu pot. Cam ăștia 3. Hmm. Ce e așa de important la mine? Mă! Era să fugi. Unde? Ce aude? Să te... Hai, rapid, rapid. Nu știu dacă auzi. Mai trebuie pentru stamina. Mică sau minus 2, da, 7, 8, 9. 9. Și când... Dă-i la fugă. Alo? A, nu, din gol vine. See you. Come back here. Bă, ce era? Mai trebuie unul, notebook. Nu. Gotta sweep, sweep, sweep! S-a terminat. Frate ăla. La tine? Vini! All I want is some mother flippin' candy. Am che... Am... Hai! Hai, că! Oh no! Ați vrea ăla? No entering faculty only rooms in the halls. Sunt de mort. 15 seconds. Detention for you. When will you learn? Na, sunt de mort. Sau? Bă, nu suntem. Suntem? Nu. N-am de 5 cetăidor. Stai, nu aici. Dai! Ready, go! Oops, you messed up! Let's try again! You messed up! One! Dacă l-am pistit și pe el. Un pic. Ia, mai... Bă, vin și pe tine. Fugi. Ești serios? Let's play! Dar el e acolo. Ce, cred că prins vor veni după noi. Unde ești? De... Api, noi suntem morți. Unde? E notebook-ui. Due. Ce zice poate când... No running in the hall. You. Come back. Cam e. 30 seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one. I wanna play with someone! Unde? Că mort. E aproape. Looks like it's sweeping time! Îl Gotta sweep, sweep, sweep! Gotta sweep, sweep, sweep! Dar nu cred că-l prind. Hai. 5. Gotta sweep, sweep, sweep! Oh no! Șmecherea fatală. Let's play! Go! 1, 2, 3, Sweep, sweep! Morți, mătii? I like chip. La revedere.
La revedere! Vă pup. Da! Da, Mâine. și ne ducem. Da. Pa, oameni buni, ne vedem anul viitor. Pa!